vrei că-ți dau un picior. Lasă-mă. Și nu mă interesează, poți să vorbești cu moartea cu cine vrei tu. Când ora a zis așa, hai, pa! Nu trebuia să zici de Pa! mine. Hai, pa! Bine, pa! Ai 50 de ani! Ce? Ce să zice să lasă-mi fac? Că, ia, ce poți să facă? Pe termină, mă, că Păi figurile pleacă astea, de că aici, nu ai mă 50 de ani, stai cu Dar puștan, nu ce stau, ai am vă venit bucurie să la zic 1? că eu Nu nu mai zice, că nu mă vorbesc interesează. Tu nu faci Nu mă glume cu interesează, mine. de Și ce? dacă am zis Păi te bună, bagi în seama iuia cu băi, mine. inteligentule, Da, am sunt zis inteligent. bună, am zis bună la toată lumea, Câte înțeles? clase? Și după aia m-am dus, oricum mai mult, am 200 și servici 15 ani, tu ce servici? Lasă dracu serviciu Stresul că ea nu e mașinilor, că- ce ai? Schimbat câini? Schimba câini. Mă, Mai asta bine am zis, câini decât am singur de zis, nebun pe străzi. am zis, Nu vezi că suntem mai noi? băi, Tergiu, am Nu zis că, bună la băi, toată nu la lumea cu băi, și că tu nu te-ai ți-am băgat în vorbit cu seamă. foi. Ai zis că ia uite și pe acasă, adică ce? Și dacă eram ce? M-am dus la Nițu, am luat ce Dar am nu luat trebuie și să-mi am dai mie trecut. explicații, că eu nu sunt Păi, papa dar de de la ce Roma să iete te și pe spăvădii la asta? mine. Și dacă luna i s-a întâmplat ce s-a întâmplat, trebuia să zici, Carmen ți-a zis că eu cu el Te nu vezi vorbesc. prea un Eu pornostar cu de te el, bagi în seama așa cu toată lumea. Băia, de ce? Eu dacă e să fac, este pentru mine, nu este Păi pentru și nimeni, pleacă nu-mi de aici! place. Nu face plăcere să stai tu în ochii mei. Păi nu înțelege, măi, Dați-mi vidurică de aia. Omul care ești care burcanul pac cu gura ciobite. Măi, tu vorbești, ai zis mulți în gură. Da, Și ca mine. S-ar putea să dea altcineva. Cine? Pe bune. Hai, pleacă de aici când faci din ea și mi-e că țin doi ochi la Oh, ea. nu mă ne- Zău, Zău. dă-mi un coc. Cred că mă duc la maică ta și te scrie. Să-i zici că sunt la stradă și să-i dai și drumul autobuz afară. Gata, Carmen, lasă-mi pace. De ce are nervi? Nu, da, Da, adică n-am cu ce discuta să Păi explic. normal. lasă-mi pace. Omul care Ce n-ai mi-o de mă și asta? Nu pot să mă abțin. Păi lasă-mă, pleacă, tu de fiecare Omul dată ăsta? vii, te bag lumea în seamă, zice bună, nu mai pleci, și ca râia, pac, ți-a intrat pe piele. Ce e alea ta? E alea Păi ta. nu e alea mea, dar stai și tu cu femeile alea de vârsta ta, stai cu noi 15-20, stai și tu cu femeile alea de la tine, de la scară, de la bloc. Da, mă, pe bune. A, mă, și nu e bun. Pe bune. Deci ca și Deci nu vezi că suntem eu mai am copii, venit să nu te mai explic. veni, nu am nevoie de Tu explicații. dacă faci jet, trebuie să zici că ești din ăla la Da, Socola. sunt de la care am țigla ciobită și La Bălăcean, ca sectorul. am bălăcean cu la sectorul 15. Ți-am spus, nu Etaj mai face parter. glume, că eu cu ăla nu m-am Deci certat. n-a făcut nimeni nicio glumă cu tine, nu te-a băgat nimeni în Păi și seamă, atunci de ce prea ai te zis simți tu Carmen? importantă, Păi nu mă simt de la scara ai auzit importantă. tu, la vârsta ta nici nu mai auzeam bine. Nu mă simt. Eu cu maică ta, ai înțeles? Deci pe maică ta o faci Nici bine. mama n-aude bine, ce crezi că e rușine să Da, ne auzi bine? n-aude. Da, n-aude. Bă, eu aud foarte bine și văd și foarte Și bine. vezi și foarte bine. Da. Mă Pe îndoiesc mine de mă treaba asta. deranjează tupeu ăsta și gustul tău. Pentru că Păi dacă eu ai am fi... tupeu și ego sau tu ai tupeu și ego Nu, să eu te te bagi în explic. seamă cu toată Eu te lumea? explic, dar Păi tu nu mai mi nu ești explica că capabil îi să explice înțelegi, iurea. mă. Explici Păi ca să te da, scoți. ai dreptate. Gata, bă, buze și tu. Vorbești cu Eu Oviga, ți-am cu spus că am zis scutuie. bună, am plecat, nu trebuia să zici lui ăla că... Mai mă, Carmen, știi ce eu? Că eu nu vorbesc. Mai ai știi ce eu, nu? Păi te bagi tu singur în seamă cu uișapca, pa! Și mai că mi-le... Nu știi ce înseamnă Și de-aia te întrebam pe pa, tine. înseamnă pa, e de la revedere, Sau Paște. du-te, paște pe unde vrei tu, pe câmp, Cum? pe teren de iarbă, ceva acum bani pe 10 și când dă niște bani capra. Ia el? Deci pa înseamnă Nu mă, plată. cineva a zis că să salariu și ca să-mi dea acum bani. Care e prietenul lui care? Ba, că e, da, e, na. Cu cine? Ai, umbli cu mafia, interlopă. Nu, e un pic în Și pe 10? poliția comunitară. E Comunitar. E coleg cu Dan. Coleg cu care, da? N-ai auzit de Dan, mă? Dacă nu știți, atunci e bine. N-ai auzit de Dan, mă? A, îl știu, bă, pe Moroșan, la, nu umblă Cârjă. Deci colegul lui Dan Așa, cu și- tine, da? Deci, ca să nu mai să dormi mai liniștit decât dormeai înainte. Și-mi mai da liniștit. amendă, Nu-ți da amendă. Spune-i dacă nu Ți-am piși zis pe că am procesului verbal. prieteni. ai prieten? Da. Prieten sau ăla care Tu te așa șută faci și cu dă via? fetele. Da. Uite ce- Ai ce prieten cu bășini beneficii, mă. vorbesc, Ce în bășini vorbesc? Dar și tu crezi că mie mi-e frică de bășini? Vorbește Deci, mai te așa crezi că am de spute vânzare, mă. claxonul. Oricum, de... Vorbește mai așa că spute Port- claxonul. Bă, gata, m-am ieșit afară să Să mă mor certați tu. cu doi. Bă, Carmen, Ți-a gata, venit mă, vremea, lasă-mă în gata, pace. mai am. Tu te-ai mâncat, mă, la el. Oameni deștepți care au afaceri, au treaba lor, Vezi, drept, că te arăți la mână cu țigara aia. alții. Bă, Ăia sunt, buze! Vezi, drept, că te arăți la mână cu țigara aia, nu vezi cum o ții? Nu te frige, nu? măcar țigarea să o arde și pe
Deci ai vrea tu să mă arzi, a? Ți-am zis eu, tanti cu coasa te arde. Tanti cu Când o fi la timpul tău, te Hai arde cu minte că tanti ești cu în coasa. fața mea. Nu se știe niciodată, Stai cu Dumnezeu e minte că sus și te- e mare N-are și se cum. vede. Are cum, Că poate ești așa tare să... în clanță, mamă, și dacă vine unul cu tine, mamă, ce te Mamă! faci? Nu zici că ești vreun porno în față. Că sunt frumoasă, măi, dar acum am pronunțat că cuvântul frumos, că sunt frumoasă Vrea și asta asta. nu face plăcere. Lasă-mă. Lasă-mă, du-te, vezi. Hop, abuze, nu mai îndoi oglinda aia. De mestecat, ca să știi că mestecă și mai tare ce... Bă, gata mă, Carmen, bă, Nu te termină-te mă claxonă și mie, tu, măi, de la frate. Carmen, ți-am zis. Bă, certați, bă, da. Păi nu vezi, mă, frate, de fiecare dată când o bagi, nu, mă, frate, gata, Dar următorul, la o fracțiune de secundă, o dată i-a dat lui Lobon imediat. Nici a avut timp ăla să respire. Da, niște afară, mai tot ce de nervi, a? om are net. Că e România, sau că e unul. Dar nu se culpe de așa, de prostia noastră a României. Pe ta, că ai ieșit afară să ne zici, măi, cum să-mi pe mine, de meci, n-am nicio tangență cu fotbal, nici Nu măcar ai tangențe cu serviciu, nu ai tangență cu meciu, nu ai tangență Pe cu n-am, pâine, că n-ai mă tangențe respect, cu- mă respect, nu ca tine sunt hăiduită de muncă. Hăiduită de muncă. De ce tai muncă? De N-ai ce te muncă. respectai, Hai, țineai relația cu Lili. Crezi pe mă, frate. Și acum nu mai e. Carmen, dacă tu te respectai cu tine, țineai relația cu aia 50 care te faci tu, De care unde treaba ta. știi tu? Mi-ai pus la pis de cronometru? Pulă Ca mie, să vorbești doar. așa, pe Nu-mi pune țigănește mie vest. apometru mie pe capul pulii. Că nu Eu e treaba ți-am ta ce am zis făcut eu cu ție. Lili. Ai înțeles? Și dacă aduci erai discuția acolo, mi inteligent, că-ți dau și o flemă și Așa că nu e taci foarte pula de- mea din gură. Că mi-au sărit mie capacele și nervii. Ai Nu e auzit? o fată de lepădat. E o fată bună. Bă, Ca și Carmen, mie. lasă-mă ce te Carmen, interesează pe tine, o mă, eu razna și mie că ne certăm rău de tot. Și mie că îmi pierd controlul și te și pleznesc. Deci uite, n-ați un exemplu. Nu că mi-ai dat tu mie exemple, că pe exemple trebuie să dai tu la altcineva. Tu vezi de treaba ta. Că nu ești de exemplu de luat. Da, eu mi-am văzut de treaba mea. Nu, uite Trebuia și pe să Carmen, ce? Și Trebuia dacă să veneam cem. ce? Mamă, vine șucarul, gata. Trebuia Adică ce? vă În adunați primul rând tu toți te-ai pe aia. dat mai iurea. Băi, Gabone, bă, ne-a stricat ăștia alea, bă. Bagi în fiecare seară, Fabi. da mai iurea. Zice omul, bună, bună, tu trebuie să-ți vezi drumul tău să te oprești ca lepra, ca sugătoare. Ce să-mi povestești? Bună și am plecat. Pa, Trebuia să păi mai du-te, comentezi. bună, pa, du-te. Vezi că-i o amestecat în rahatul meu să ții. Bă, buze, taci un minut, mă, ia. Din Ferentar, bă. Mă dă un pula mea că m-a enervat, aduce mie discuții de Lili. Ești că mă interesează pe mine în pula mea de viața ei sau ce face ea. Aia, nu-mi trebuie. Șucar, eu. Mai trebuie să vină punguțe să-mi bag la muc în casă. A, mai stai. Prea de exemple ea așa. E, mă, Bă, lasă-mă, gata, pleacă. Caută sclavă. Ia, ia, mă. Nu mai faci figuri de Ce faci, mai Fabi? Cum te cheamă? Că am Dă-i mă uitat. și tu în pula mea. Stai aici. Bine, mă, frate. Hai, la revedere. Baftă, bă. Vorbim mâine. Vorbim pe mes, Bă, mes. aduc după sclava mea. Hopa, mă, că e de-a lui Narcisiu. Dă-l mă în pula mea ăla mai sau să-mi facă și ăla net. E de-a lui Fa. Hopa, mă, cu oglinda aia, drecu, că rămâi cu ea în mână. O ia acasă, drecu. Și nu se scoate, nu? nu trebuie să mai... Acum ce filme? Altă fotă, bă, noiembrie, decembrie. Nu, este gravid. Cine e gravidă, mă? Mai că Iar? Ciorică. Iar? Care iar? Tu a fost o singură dată. A fost o singură, mai care a rămas cu burta acum, știi? Trebuie să crească mai mare. Mă, sa natural a fost gravidă. Da, Ciorică. Parcă și ciorică era, mă. Bă. Și încă mai? Păi cât e cine, mă? Cât e gravidă, mă, ta, mă, 2 ani? Jumate, mă. Mai trage de timp, bă, să facă economii. Ah, și de-aia Așa nici nu mai dă să mănânce burta acolo și dă și aia locație. Renata leșată 5 ori, mă, ta. Buze, fă clasicul la Lubleu. facem o lună, sau nu? Și, nu știu, duci de că amă, la ăla. țară,
Nu mai filma, mă, dă-te. Mă dă lumea pe YouTube. Nu te dă, mă, nu le dau decât la ăștia. Dacă vrei să te bagi. Pune o breacă să mă știi.